Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să analizez relația dintre tine și o anumită persoană sau relația dintre tine și ceilalți, la modul general vorbind, în momentul prezent, dar și pentru următoarele 2-3 zile, din momentul în care tu vizionezi acest videoclip. Hai să vedem, dragii mei, care sunt mesajele. Bun, în momentul de față văd foarte multă energie, foarte multă atracție între voi, foarte multă chimie. Văd aici totuși și o a treia persoană pentru unii dintre voi. Este o rivală sau este o persoană care se bagă în relația aceasta. Regina de bâte și 10 de bâte. Cineva nu se simte confortabil în toată povestea asta. Văd aici faptul că ceva merge foarte, foarte greu în cadrul acestei relații, în cadrul acestei situații. Mai văd aici, de asemenea, foarte multă apăsare. Pentru cei care vă aflați într-un triunghi amoros, văd aici faptul că această situație este destul de apăsătoare, pentru că durează de foarte mult timp. Văd aici pe cineva care se simte singur, se simte abandonat. Este ca și cum este o perioadă destul de aglomerată pentru alții dintre voi. Văd aici faptul că ai primit o veste mai puțin plăcută legată de bani și văd aici totuși și o apăsare mare din nou. Să vedem pentru tine 4 de monede. Îți dorești foarte mult să ai o relație sigură, o relație stabilă. Ești foarte sigur pe tine în această perioadă, fie în această relație, fie în general vorbind. Cealaltă persoană să știi că îți este alături și lucrează alături de tine la acest obiectiv comun. În momentul de față văd că ceva se desfășoară în jurul tău, fie un eveniment, fie cineva care lucrează. Se întâmplă tot felul de lucruri. În inima ta nebunul, tu îți dorești foarte multă libertate. Îți dorești foarte mult cu această carte aici un nou început cu această persoană. Îți dorești să începi o nouă viață. Ești într-o perioadă în care ai foarte mult curaj, dar este și o perioadă în care te simți puțin de irascibil. Asul de spade. Persoana de lângă tine văd că deja a luat o decizie în ceea ce te privește. Este o decizie sigură, este o decizie frumoasă. Asul de spade vorbește și despre un nou început, din nou, o nouă abordare din partea acestui om. Mai văd în plan personal că ai primit o decizie. În mintea ta, soarele, tu îți dorești să strălucești, îți dorești să înflorești. Soarele reprezintă o legătură cu zodia Leu, dar și faptul că ești într-o perioadă în care pur și simplu vrei să strălucești, vrei ca lucrurile să se clarifice în viața ta. Posibil să fii o persoană cunoscută la locul de muncă sau în general vorbind. Te văd o persoană pozitivă, plină de viață, care râde, glumește. Este ca și cum ți s-a clarificat mintea. Cealaltă persoană, regele de bâte. Deja avem energie aici de suflet pereche. Regele de bâte, regina de bâte. O legătură foarte puternică din nou cu zodii de foc, leu, berbec, săgetător. Văd aici că persoana la care tu te gândești este foarte entuziasmată, dorește foarte mult să comunice cu tine, are gânduri pozitive în legătură cu tine, deci își dorește ceva serios, ceva stabil. Hai să vedem în viitorul apropiat 6 de bâte. Aici văd o întâlnire pe care o veți avea, dar văd și o perioadă de succes pentru voi. Pot fi câteva zile în care să vă înțelegeți bine. 6 de bâte reprezintă și o victorie, o bucurie în egală măsură. Pentru tine, regele de monede. În viitorul apropiat văd aici o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar dacă tu ai ascendent sau ai marcaj pe astrogramă de pământ, vezi că în următoarele 2-3 zile va fi nevoie să dai dovadă de foarte multă seriozitate. Văd aici că vei lua o decizie foarte importantă legată de bani, dar legată și de relația asta. De la 4 de monede am ajuns la regele de monede și energiile seamănă foarte mult între ele. Deci e ceva mai matur, e ceva cumva concret față de ceea ce ai avut tu până acum. Cealaltă persoană, 4 de spade. Această persoană rămâne foarte mult pusă pe gânduri în legătură cu această decizie pe care tu o vei lua.
În viitorul apropiat, persoana aceasta își va dori o pauză, își va dori un moment de relaxare, un moment în care să se simtă bine, poate să treacă printr-o perioadă de însănătoșire sau o pauză. Apoi, îndrăgostiții, o legătură văd aici cu zodia Gemeni. Păi, persoana asta în viitorul apropiat, să știi că va simți o atracție foarte puternică față de tine. Văd aici o propunere pe care ți-o va face sau o decizie pe care o va lua. 10 de monede reprezintă cartea familiei, reprezintă bucurie, abundență, ceea ce tu vei avea în viitorul apropiat. Uite, rezolvi ceva important legat de viața ta privată, legat de o casă sau ceva legat de o sumă mare de bani. Tu reușești aici să rezolvi ceva. În mintea ta, Marea Preoteasă, se pare că toate aceste lucruri le vei ține în ascuns. Marea Preoteasă vorbește despre secrete, despre lucruri pe care le ascunzi, lucruri care le ții doar pentru tine, însă văd și foarte multă intuiție din partea ta. Cealaltă persoană, puterea, o legătură din nou cu zodia Leu. Păi persoana asta se va simți foarte bine, se va bucura pentru acest succes pe care tu îl vei avea, însă văd aici că se va simți provocat sau provocată în legătură cu această situație. Faptul că tu nu vei discuta foarte mult sau faptul că ai făcut lucrurile astea singur sau singură va deranja puțin această persoană. Dar oricum ar fi, văd foarte multă atracție aici. Apoi avem 7 de monede. În viitorul puțin mai îndepărtat, câteva zile, mai exact, văd aici că voi veți reveni într-un loc vechi. Probabil o să vă întâlniți sau văd aici că o să vă programați ceva și va fi nevoie să așteptați. 2 de spade. Văd aici o lipsă de comunicare din partea ta, dar și o decizie importantă pe care o vei avea de luat în câteva zile. Cealaltă persoană, 9 de monede. Persoana asta este foarte stabilă din punct de vedere financiar și în viitorul apropiat ori primește niște bani, ori încearcă să te ajute din punct de vedere financiar. Oricum ar fi, se simte sigură în relația cu tine, se simte foarte bine. Asul de bâte. Asul de bâte vine cu o bucurie pentru inima ta, foarte mult entuziasm văd aici și foarte multă speranță cum că lucrurile vor fi bune. Dacă ești o persoană singură, văd că poate să apară cineva în viața ta. Totuși aici eu văd o conexiune foarte puternică între voi, da? Foarte, foarte puternică. Regina de spade. O legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Persoana asta va fi ceva mai rece în viitorul apropiat. Te va ajuta să-ți clarifici anumite lucruri, dar văd aici o legătură fie cu o femeie mai în vârstă, fie cu niște acte, deci are de rezolvat ceva omul ăsta. Și judecata pentru tine vorbește de acel moment de adevăr, acel moment în care vezi lucrurile chiar așa cum sunt. Și ai așteptat mult timp acest moment. Primești o veste, uite, 7 de cupe. Persoana asta se va bucura foarte mult de această veste, doar că va rămâne foarte, foarte surprinsă. Văd aici că va avea de luat o decizie și nu va ști ce să facă în viitorul apropiat. Hai să vedem puțin despre ce este vorba cu această așteptare. Uite, este ceva ce tu aștepți de foarte mult timp ca femeie și este vorba despre o protecție foarte mare pe care o ai. E o situație care durează de mult timp și care, așa cum am spus, abia acum poate avea o rezolvare. Bun, să vedem cealaltă persoană. Da, cealaltă persoană este destul de strictă, nu știu, atenție dacă sunteți colegi de muncă sau dacă aveți ceva în comun, pentru că omul ăsta are totuși niște gânduri mai puțin plăcute aici. O veste pe care persoana asta o primește în legătură cu o instituție, în legătură cu niște bani și e o veste care supără. Să vedem pentru tine ce vei decide, că ți se luminează mintea, pur și simplu. Uite, atenție puțin pe sănătate, da? Unii dintre voi văd că veți decide să ieșiți dintr-o situație toxică. O decizie care se ia la muncă pentru unii dintre voi.
Și uite, este o veste mai puțin plăcută legată de bani, de o mașină, de o mutare, deci sunt niște lucruri aici care se petrec. Să vedem cealaltă persoană, de ce are atâtea în cap. Da, persoana asta își face tot felul de planuri aici și are tot felul de gânduri. Se va gândi că tu ți-ai găsit pe altcineva, să știi, la un moment dat. Pentru că, repet, relația dintre voi se schimbă brusc. Hai să vedem asul de bâte. Ce te bucură pe tine? Uite, el te bucură dacă ești femeie. Sau poate să apară o nouă persoană, dar vezi că e cineva, dacă apare o nouă persoană, atenție că e o persoană care încă nu și-a finalizat problemele din vechea relație. Deci, atenție pe așa ceva. Îți vine în vizită viitorul apropiat sau discutați despre o întâlnire, dar persoana asta va fi cam rece, nu prea vrea să se întâlnească. Sau... Da? Și uite, totul va fi ca o surpriză pentru tine. Ca o surpriză, pur și simplu. Hai să vedem puțin și un sfat din partea îngerilor. Ce îți spun îngerii să faci în situația asta? Ți se spune să stai optimist asupra iubirii tale, gândirea pozitivă și credința îți va aduce iubire, îți va aduce pasiune. Și uite, e ceva legat de un copil aici, de o despărțire, de o relație în care nu mai există iubire, nu mai există atracție. Uite, au ieșit două cărți pentru cealaltă persoană. Finanțe și carieră, da? Finanțele și cariera se pare că afectează viața ta personală acum, sau cel puțin așa consideră persoana la care tu te gândești, dar totuși să știi că se simte destul de atras de tine, din ce văd eu aici. Și crede că tu ești persoana potrivită, deci oricum la tine nu renunță, dar văd aici niște probleme. Fie o veste pe care o primiți și care nu vă place, ceva aici se întâmplă. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție. Dacă ai rezonat cu aceste mesaje, nu uita să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și de asemenea te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.